Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom vorbi despre o Diaxa pe care o am aici în spate. Este un calculator de top. Avem un procesor Ryzen 7 3800X, o placă video Gigabyte 2080 Ti, 32 de GB RAM, SSD și în orice caz aveți aici undeva afișate și celelalte componente. Dar până să începem, aș vrea să vă arăt ceva, am o surpriză pentru voi și pentru mine am o surpriză, dar vă arăt doar atât. Știți ce e asta? O să vedeți la sfârșitul videoclipului. Dar până atunci, îl păstrez aici pe masă. Hai să mergem să ne uităm și la restul componentelor, să vedem ce avem în această Diaxa, să o testăm. Și de data asta o testăm 2K, totul pe high. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Placa de bază este evident de la Gigabyte X570 Gaming X. Mai avem 4 plăcuțe RAM Corsair Vengeance la 3600 de MHz, a câte 8 GB fiecare. Componentele sunt alimentate de o sursă Corsair de 850 de W Gold. Stocarea se face pe un Seagate Barracuda de 2 TB și un SSD NVMe de la Intel 660p, ce are o capacitate de 512 GB. Și în final avem și carcasa de la Cooler Master, care se numește H500P și e practic, dacă ai spune numele, e Cooler Master Case. Este o carcasă foarte mare, este o carcasă care vine stock cu două ventilatoare mari de 200 și un ventilator de 140 în partea din spate pentru evacuare. Hai să ne uităm și în testele sintetice. În TimeSpy am scos 13.532 de puncte scorul general, iar pentru placa grafică 14.360 de puncte. Mai departe, în Firestrike, 26.210 puncte, iar Graphic Score este 33.326 de puncte. În final avem și Cinebench, 4.920 de puncte pe multicore și 504 puncte pe single core. Ceea ce înseamnă că este un scor destul de bun și totuși nu trebuie să uităm că acest procesor este răcit stock.
Mai departe mergem către gaming, unde acest sistem s-a descurcat, aș putea spune, extraordinar de bine pentru această configurație. Majoritatea jocurilor au rulat la 120-130 de cadre pe secundă. Cam aceasta a fost media, iar detaliile au fost date pe maximum, adică high, ultra și așa mai departe, la o rezoluție 2K. Cu o singură mențiune. Pe alocuri am avut câteva scăderi în FPS-uri, în testul sintetic din GTA 5 și în Anthem. Bine, Anthem oricum este un joc foarte greu, dar 2080 Ti s-a descurcat cât se poate de bine. Acum, mențiunea pe care voiam să o fac legată de RTX. În momentul în care activezi această opțiune într-un joc, cadrele scad considerabil, cu 30, chiar 40 în anumite jocuri. Oricum, nu este nicio tehnologie neapărat cât se poate de optimizată. Chiar dacă ai acel element frumos, ai acel eye candy, în Battlefield 5 nu-i văd rostul, pentru că este un joc competitiv. Da, ok, arată frumos, dar de ce să nu te bucuri de fluiditatea sistemului în loc să te bucuri neapărat de un efect estetic, să-i spunem așa. În schimb, dacă te joci jocuri single player, cum ar fi Metro Exodus, unde ai o poveste, ai cadre cinematice, cumva dacă dai totul pe high și activezi această opțiune de RTX, ai acel eye candy superb. Și dacă ai și un monitor 2K, e bine, ai o experiență pe care nu ai cu ce să o compari. Totul este clar, totul este frumos și ai acel element cinematic. Deci, cumva personal aș folosi RTX, dacă aș avea o placă cu RTX, mai mult pe jocurile single player decât pe jocurile online. Spre sfârșit, aș mai vrea să vorbesc despre zgomotul pe care îl scoate acest sistem. Este destul de zgomotos și acest lucru se datorează faptului că vine cu răcirea stock. În schimb, dacă te-ai gândit să faci un upgrade într-un viitor și să pui ceva cooler pe apă sau ceva mai avansat, o să scazi și nivelul de decibeli. În concluzie, este un sistem foarte potent și din punctul meu de vedere dă la o parte acea ceață pe care am avut-o toți la un moment dat despre AMD. Da, just, în continuare Intel se descurcă mai bine pe single core decât AMD. În schimb, dacă ar fi să cântărești banii pe care îi dai pe un Intel versus banii pe care îi dai pe un AMD și performanța în gaming, ei bine, o să observ că AMD-ul câștigă ceva mai mult teren pentru că este mai ieftin și cumva se încadrează în mai multe categorii de bugete pentru diferite build-uri. Bun, până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și să vă dați cu părerea despre această Diaxa în secțiunea de comentarii de mai jos. Și surpriza pe care o aveam pentru voi este acest Note 10 Lite, care a fost testat, l-am butonat, am rămas cu niște impresii mixte, dar asta în episodul următor.